continuare vă prezentăm o afacere de familie care are ca obiect principal de activitate producerea de cisterne pentru viticultori. Produc pentru români, produc în România și noi îi susținem. Sunteți un producător român care se adresează viticultorilor din România și nu numai. Aș vrea să ne prezentați pe scurt afacerea dumneavoastră. Da, sunt un producător român care se adresează românilor și străinilor, cu siguranță, însă afacerea noastră se poate caracteriza prin faptul că avem niște utilaje recent achiziționate și o tehnică care, zic eu, dacă cel puțin nu sunt invenții, dar sunt inovații. Și cu acestea ne putem mândri oarecum, pentru că în țară nu prea am văzut chestia asta. Și atunci sunt anumite, să zic așa, tehnici pe care le folosim în confecționarea acestor butoaie, care au pătruns destul de târziu aici în țară și ne putem mândri prin faptul că suntem, dacă nu primii, printre primii care folosesc aceste tehnici. Aveți, să înțeleg, o fabrică prin care faceți aceste cisterne pentru vin. Detaliați-ne puțin ce înseamnă această fabrică, câți angajați aveți și ce echipamente. Ați pomenit puțin mai devreme că aveți echipamente de înaltă calitate pentru a obține produse de înaltă calitate. Da, avem o fabrică care este formată din 7 angajați, oameni care au lucrat în străinătate tot în acest domeniu, oameni cu o pregătire de cel puțin 20 de ani în domeniul inoxului. Și partea de echipamente, ce aș vrea să mai spun, este că în urmă cu vreun an de zile am beneficiat de achiziționarea unui utilaj prin fonduri europene, care este și în prezent în uz la noi, și acest aparat face o debitare cu jet de apă sub presiune. Este un utilaj foarte, foarte scump și extrem de rar la noi în țară. L-ați fi permis fără fonduri europene? Nu ne l-am fi permis, cu siguranță, nu ne l-am fi permis, dar este un pas foarte mare, foarte mare. Deși este prin fonduri europene, este cu participare. Deci, pe lângă munca, birocrația care este înțeleasă, a mai fost și o participare de vreo 20% și alte dedesubturi obositoare. Care a fost investiția inițială într-o astfel de afacere? Pentru că ați pornit de la zero, mă gândesc, acum 5 ani, exact cum ați spus, 4-5 ani de zile. Care a fost investiția inițială și cât de repede ați reușit să și vindeți, astfel încât să vă puteți dezvolta în continuare? Investiția inițială a fost costisitoare, dacă ne uităm la faptul că nu aveam bani puși deoparte, nu aveam plănuită chestia asta. Deci la noi această idee de a crea o fabrică care să producă asemenea butoaie a fost oarecum spontană și a necesitat un efort consistent la început, atât din punct de vedere financiar, cât și din punct de vedere emoțional și puțin stres, oarecum la mijloc. Dar am încercat, am văzut, zicem, hai să facem cât se poate și după lungi încercări au venit și rezultatele. Te-am vorbit și în cifre? Am participat încă din primul sau al doilea an la târguri expoziționale, cum este și Indagra, zonal, oarecum regional, și am ajuns și aici în București, la târgul dedicat viticulturii, în urmă cu câțiva ani, și treptat am reușit să ne acoperim efortul inițial și acum totul este în pași spre înainte. Înțeleg că vă promovați prin intermediul târgurilor, exact cum ați spus, dar este nevoie să ajungeți și la viticultorii din zona. Acesta a fost cumva primul pas după ce ați produs primele cisterne? Sigur, primul pas a fost prin contactarea viticultorilor locali la noi din satul mare, pentru că noi de acolo suntem, și având oarecum și un pic de șansă, am reușit ca ei să ne acorde încrederea lor. Și primele comenzi consistente, într-adevăr, au venit de la ei, practic de la vecini. Și ăsta e un lucru pe care o să-l menționăm mereu, pentru că datorită lor am început noi să producem și, într-adevăr, să ne punem pe picioare. Cum a fost primul an de desfășurare a activității? Cât de greu a fost? Pentru că ați evitat puțin întrebarea, n-ați spus financiar cât ați contribuit, dar mă gândesc că nu a fost ușor oricum. Pornit de la zero, produse noi cumva pentru viticultorii, pentru micii viticultori mai ales, pentru că nu cred că ați ajuns din start în crame foarte mari.
Nu, păi primul an se poate caracteriza prin păr cărunt, dacă o să vină și tata, o să-l vedeți pe el, este un pic mai cărunt, deoarece el a dus cam greu, eu fiind încă oarecum nou în domeniul ăsta, n-am reușit să înțeleg cu ce anume se ocupă, dar financiar, deci ca să vă spunem așa, am avut o casă în centrul orașului, ea a fost vândută în scopul investirii banilor în afacere. Am mai avut încă o mașină pe care de asemenea am vândut-o, tot așa, în scopul de a încerca să construim o fabrică. Un efort mare, având în vedere că noi nu am început, noi nu am avut bani puși deoparte, nu am avut un plan bine stabilit, că să zicem, hai că peste 2 ani, adunăm niște bani și începem o treabă. Deci asta a fost oricum spontan. Un jumătate de an înainte nici nu știam că o să facem așa ceva. Deci e efort brusc și costisitor. Dar mă gândesc că merită, dacă vă dezvoltați treptat așa cum ați menționat, merită un astfel de pas într-o afacere cu potențial pentru zona aceasta, nu neapărat în nord-vestul țării, ci la nivel național și poate și peste hotare. Da, merită. Acum noi în principal încercăm să avem grijă de mâna de lucru care este la noi la fabrică, pentru că se găsește foarte greu. Și într-adevăr avem noroc cu asemenea angajați care jos pălăria. Deci nu avem, și plătim cum trebuie, deci salariile sunt foarte bune, dar și munca este, după cum o să puteți observa, clasa întâia. Aveți un plan de dezvoltare, să spunem, nu știu, aveți 5 ani de activitate, pe următorii 5 ani, unde vreți să vă poziționați în piață? Un plan propriu zis nu am avut niciodată și am încercat în fiecare an să ne îmbunătățim față de anul precedent. Nu cont și de cerințele viticultorilor? Da, păi ei sunt principala direcție pe care urmăm. Deci ei spun, ei vin cu propuneri și cu sfaturi, că uite, acum s-a implicat o chestie nouă, trebuie să facem așa, trebuie să... Da, și noi ne executăm și vinim în întâmpinarea lor cu cerințele pe care ei le au. Ce caracteristici au în acest moment cisternele pe care le puneți la dispoziție? Sunt produse manual, da, de către angajații noștri și aspectul pe care acestea îl au este unul foarte plăcut. Iar durata de viață? Durata de viață practic nelimitat, pentru că oțelul inoxidabil, după cum reiese și din numele acestea, este inoxidabil, nu reacționează. În industria alimentară este foarte popular și doar cu acest material se lucrează. Ce să spun, succes și sper să revenim într-o zi și la fabrică, să facem cunoștință și cu oamenii de care, iată, țineți cu tărie, pentru că aveți nevoie de forță de muncă din ce în ce mai greu de găsit în România. Succes și să revenim și cu alte informații noi. Am zis, vă mulțumesc și toate cele bune.